Salut și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de prezentări video. Eu sunt Cristi și astăzi vom vorbi puțin despre ferestrăul pendular cu variator EvoTools GS400A, cu unealtă versatilă și utilă în orice gospodărie, numai bună pentru proiecte ce implică lucruri cu materiale precum lemnul, metalul sau plasticul. Pendularul GS400A vine ambalat într-o cutie de carton, ce poate fi folosită și pentru depozitarea acestuia, și este însoțit de manualul de utilizare, certificatul de garanție, un set de perii colectoare de rezervă și două pânze, una pentru metal și cealaltă pentru lemn. Și totodată avem și o cheie imbus pentru reglarea pânzei și a tălpii de ghidaj. Ca și pe performanță, acest pendular este dotat cu un motor ce dezvoltă o putere de 400 de W, ce vă ajută să tăiați lemn cu o grosime maximă până la 55 de mm și metal cu o grosime de până la 6 mm. Variatorul de turații este poziționat la îndemână în partea superioară a mânerului și vă oferă posibilitatea să reglați viteza de rotație între 800 și 3000 de rotații pe minut. Tot pe mâner regăsim și butonul pentru blocarea funcționării continue a ferestrăului. Mânerul este prevăzut cu o suprafață soft grip, ce vă oferă o prindere mai bună și confort sporit în timpul lucrului. Talpa metalică de ghidaj este reglabilă și vă permite astfel tăierea în unghi, înclinat în funcție de necesitățile proiectului dumneavoastră. Iar în partea din spate a carcasei regăsiți adaptorul pentru aspirator, scăpând astfel de praful nedorit. Cablul de alimentare are lungime de 2 metri. Acesta a fost ferestrăul pendular variator EvoTools GS400A.